Bună ziua, domnule președinte. Vă mulțumim foarte mult pentru onoarea pe care ne-ați acordat-o redacției noastre Calea Europeană, pentru ca, iată, cu această ocazie specială, Ziua Europei, să realizăm un interviu cu dumneavoastră pe tematică europeană. Bună ziua, e plăcerea mea, bine ați venit la Cotroceni. Ne pregătim de sărbătoare în Europa, nu avem neapărat mereu motive, dar speranță, iată, ne dă cel mai recent Eurobarometru, cel care arată că la nivel european, dar și la nivelul țării noastre, ne regăsim încrederea în proiectul european. Majoritatea românilor, peste 50% dintre ei, consideră că e bine că suntem în Uniunea Europeană. Au trecut 10 ani de când am intrat. Ne confruntăm cu valuri de populism, de anti-europenism. Cum priviți dumneavoastră această orientare și acest nou suflu pro-european care pare că ne redă încrederea? Această atitudine pro-europeană ne caracterizează încă de la început. Chit că trebuie să recunoaștem că atunci când România a devenit partea Uniunii Europene, entuziasmul pro-european a fost mult mai pronunțat. Știu că la vremea respectivă au venit mulți jurnaliști și din Europa, nu numai din România, să întrebe cum se vede acest lucru la o primărie unde am fost atunci și am descris la momentul respectiv atitudinea românilor ca o euroforie și cred că asta a fost. Am avut atunci cote incredibile de în jur de 80% pro-Uniunea Europeană. Lucrurile au evoluat, dar nu neapărat în ce privește cotele pro-europene. Totuși, trebuie să fim destul de încrezători și mulțumiți de faptul că românii în continuare, în majoritatea, sunt convinși că Uniunea Europeană este un proiect bun și că vor să fim parte din el. În 2005 ați participat, ați asistat la ceremonia de semnare a tratatului nostru la aderare. Ați reușit, prin intermediul Sibiului, să arătați Europei încă de la dintr-un moment în care țara noastră nu făcea parte, formal cel puțin, din Uniunea Europeană. Au trecut de atunci atâția ani. Astăzi, generic vorbind, sunteți prezent alături de liderii europeni la momente importante, mă refer acum la declarația de la Roma, în care încercați să ranforsați acest proiect după ce în Parlamentul European au fost votate cel puțin 3 rapoarte politice relevante pentru modul în care europenii își doresc viața lor împreună. Domnul Juncker, prin intermediul Cartei Albe, propune și domnia sa cel puțin 5 variante de a merge mai departe împreună. Ce ar trebui să știe românii în acest context? Pentru că poate că una dintre explicațiile scăderii acestor procente de încredere în Uniunea Europeană țin și de modul în care noi cunoaștem ce se întâmplă de fapt în Uniunea Europeană. Da. Aici sunt mai multe remarci pe care le-aș face. Uniunea Europeană a trecut prin diferite crize, prin unele cu succes, prin altele a trecut fără să fie un succes grozav. De exemplu, criza economică nu a fost trecută chiar cu mare succes. Sunt până în ziua de astăzi țări din Uniunea Europeană care au o creștere economică atât de mică încât nici nu putem să vorbim despre o creștere. Aici, din fericire, România este o excepție lăudabilă cu creșteri substanțiale de la an la an. Una peste alta, niciodată Uniunea Europeană nu s-a confruntat cu atâtea crize în același timp. Avem încă urmările crizei economice care nu a fost total depășită. Suntem optimiști, dar trebuie să înțelegem acest lucru. Avem Brexitul, care vrem, nu vrem, ne afectează pe toți și avem aceste curente care în unele țări au devenit destul de consistente, de euroscepticism, de populism anti-european, deci nu doar eurosceptici, ci anti-europeni. Și în acest context putem să observăm câteva lucruri care ne fac să înțelegem mai bine și atitudinea românilor. Ceea ce face Uniunea Europeană, după părerea mea, este
bine făcut și ajută pe toată lumea. Însă, cum se întâmplă în politică, știrile bune nu sunt știri și nu prea vorbim despre aceste lucruri. În atâtea sectoare, impactul apartenenței la Uniunea Europeană a fost unul deosebit de pozitiv. Vorbesc acum pentru România și pentru români, foarte, foarte practic. Doar că aceste lucruri de multe ori nici nu se menționează. Nu facem aici excepție și în alte țări politicienii se concentrează pe probleme naționale sau probleme locale, folosind Uniunea Europeană doar atunci când vor să acuze pe cineva din afară. Cum, din nefericire, am avut și noi accente în ultima campanie electorală, când partide, chiar și mari, au crezut că este o idee bună să atace Uniunea Europeană, să fie anti-bruselezi, cum se spune, și să arate cu degetul străinii. O abordare pe care nu o găsesc bună, este contraproductivă, nu a ajutat pe nimeni, dar strică destul de mult. Ei, astfel de abordări au fost și în altă parte și cred că este acest fapt că politicienii folosesc Uniunea ca și țapii spășitor și nu se vorbește despre beneficii, aceste două lucruri au dus, după părerea mea, la o revigorare a euroscepticismului și a forțelor care se declară deschise împotriva proiectului european. Pentru că este în acest context bine că politicieni care țin la Uniunea Europeană, mă număr printre ei, au început să discute despre viitorul Uniunii Europene. Credem că este nevoie, ca și oriunde în politică, de mesaje puternice. Ori un mesaj puternic poate să fie doar un mesaj orientat spre viitor și în acest fel a apărut în Consiliul European discuția despre viitorul Uniunii Europene și este bine că a apărut această discuție. Ea a prins destul de bine și la noi în țară și acest lucru mă bucură. Am constatat un interes crescut față de viitorul Uniunii Europene, în mod paradoxal chiar și între politicienii care se dau destul de eurosceptici. Și atunci, în mod natural, instituțional, a apărut acea Cartă Albă care s-a dorit a fi un document care impulsionează discuția care se referă la viitorul Uniunii Europene. Așa s-a ajuns la acele 5 scenarii, așa s-a ajuns la renumita discuție despre mai multe viteze în ce privește viitorul Uniunii Europene și toate discuțiile care au rezultat de acolo. Există o țară europeană care a decis să se decupleze. Apropo de logica aceasta a vitezelor, nu doar cu volan pe dreapta, chiar pe contrasens, mă refer la Marea Britanie. Ați participat recent la Consiliul European dedicat acestei teme. Spuneați atunci că oamenii vor fi mai importanți decât banii în aceste negocieri. Sunt sute de mii de români care se află în Marea Britanie, cifrele pot să varieze, dar oricum sunt foarte mulți. Ce poate face România în acest context de negociere pentru românii de acolo? Și ce puteți face dumneavoastră? Pentru mine întotdeauna oamenii sunt mai importanți decât banii. De aceea am și menționat și în abordările față de media, dar și în cercul nostru din Consiliul European acest principiu. Fiindcă există în unele zone tendința de a lăsa oamenii să se descurce și de a se ocupa mai degrabă de comerț, de industrie și așa mai departe, o abordare pe care nu o găsesc bună și de aceea chiar puțin provocator am spus prima dată oamenii, pe urmă banii. Dar înainte să ajungem la această discuție pe Brexit și efectele lor asupra românilor din Marea Britanie, dar și asupra României, haideți să aprofundăm un pic acea chestiune cu viitorul Uniunii Europene, unde discuția este la început.
Însă la noi au apărut unii care au avut impresia, fiind greșit informați, ca să nu folosesc altceva, a apărut impresia că suntem la sfârșitul discuției și trebuie să se profileze respectivii pe aceste teme. Într-adevăr, s-a discutat în varii formate, și în Consiliul European și în alte formate, despre așa numita Europa mai multor viteze sau Europa a cercurilor concentrice. Am combătut aceste abordări și, după cum s-a putut observa, și alții au avut aceeași părere pe care am prezentat-o în Consiliul European, că nu este bine. Nu este bine fiindcă nu putem să statuăm despre viitorul Uniunii că vrem să fie cu mai multe viteze. Asta nu înseamnă că suntem orbi și că nu vedem că în momentul de față țările care compun Uniunea, cele 27 fără Marea Britanie, au diferite abordări față de unele proiecte europene, au nivelul de dezvoltare foarte diferit, au ambiții diferite, însă nu am dorit și nu accept să se definească aceste lucruri ca și viteze diferite dacă vorbim de viitorul Uniunii. Cu toții vrem să decidem așa cum decidem și acum și cel puțin România dorește să fie în nucleul Uniunii Europene. Nu dorim în niciun caz să revenim la acea împărțire artificială a Europei în est și vest, fiindcă aici s-ar ajunge, folosind modelul celor două viteze. Aceste argumente și multe altele au convins până la urmă politicienii relevanți și liderii naționali să renunțe la această abordare a mai multor viteze sau a cercurilor concentrice. Este clar că trebuie să fim însă flexibili. Sunt proiecte europene la care unii vor să adere imediat, alții poate mai târziu. Sunt proiecte care sunt agreate de la început de unele state membre și altele doresc să vadă mai întâi cum funcționează. Pot să vă dau un exemplu foarte simplu. Zona euro. România are în continuare obiectivul strategic de a deveni membră în zona euro. Dar nu putem să spunem dacă acest lucru se va întâmpla în 3 ani sau în 5 ani, cum de altfel, din cauza abordărilor diferite între partidele politice, încă nici nu avem o agendă foarte fermă. Dar asta nu este o problemă, este doar exemplul unui proiect european unde nu toată lumea este implicată. Respectiv, nu toată lumea este implicată imediat. Ceea ce am subliniat însă și toată lumea a fost de acord că așa trebuie să fie. Indiferent dacă un proiect al Uniunii Europene este agreat din capul locului de toată lumea sau doar de un grup de țări, orice proiect trebuie să rămână deschis tuturor membrilor și cred că în acest fel evităm cu succes acea abordare nefericită de mai multe viteze sau de cercuri concentrice. Acum să venim la Brexit și la românii din Marea Britanie. Brexitul nu este un proiect european. De multe ori în discuții constat cu oarecare surprindere că sunt oameni care au impresia că ne-am înțeles asupra Brexitului. Nici vorbă. Este o decizie unilaterală, nefericită, a Marii Britanii de a părăsi Uniunea Europeană. Și atunci așa trebuie tratată problema. Nu este nici de cum un proiect la care am lucrat toți 28 și ne-am înțeles că Marea Britanie pleacă. La acest lucru o să revin când discutăm și despre abordările privitoare la negocierea Brexitului, negocierea efectivă a Brexitului. Românii care s-au stabilit în Marea Britanie sau care au ales reședința în Marea Britanie
sunt sigur la mijloc, sunt oarecum victimele acestor discuții și nu sunt singuri. Existența pieței unice cu cele 4 libertăți a făcut ca milioane de europeni să se mute, să-și găsească loc de muncă în altă țară, pornind de la premisa că aceste libertăți sunt bine definite, rămân în valoare și probabil pe timpul vieților nu se va schimba nimic. Iată însă că pentru Marea Britanie, prin referendumul care s-a ținut acolo, lucrurile s-au schimbat. Acum, nu putem să pornim negocieri sau să avem abordări care fac victime din acești oameni care n-au nicio vină. Pe de altă parte, dacă e vorba despre românii noștri, eu mă simt obligat să mă implic foarte puternic în aceste discuții pentru a avea garanția că drepturile românilor de acolo sunt respectate. Sigur că nu sunt singurul șef de stat sau de guvern care se implică pentru cetățenii lui. Abordări similare putem să găsim, de exemplu, la polonezi, care au un număr mai mare de cetățeni, concetățeni care trăiesc acolo și mulți alții. Una peste alta, rezultatul foarte pozitiv al acestor abordări pe care le-am susținut este că prima temă care va fi negociată sunt tocmai cetățenii și drepturile cetățenilor. Eu cred că în final vom avea soluții bune pe acest capitol și pot să plec de la premisa că românii care trăiesc și muncesc în Marea Britanie n-au de ce se teme. Drepturile lor vor fi apărate și vom merge împreună cu cei 27 în negocieri în așa fel încât să scoatem maximul din aceste negocieri pe drepturile cetățenilor. În acest context, domnule președinte, un avantaj, într-adevăr, va fi acela de a rezista tentației, valabil poate pentru alte state, de a negocia bilateral cu Marea Britanie, ce s-a spus în mod explicit că nu ar trebui să se întâmple, din perspectiva Bruxellesului. Noi am discutat de la început câteva principii și a fost evident pentru toată lumea că există acest, hai să zicem, pericol al negocierilor bilaterale în detrimentul negocierilor de tip echipă. Și trebuie să spun că niciun stat membru nu a fost de părere că trebuie să dăm prioritate negocierilor bilaterale. Toată lumea a înțeles foarte repede de ce este absolut necesar și singura cale fezabilă să stabilim o echipă de negociere care reprezintă UE27, să avem un cadru de negociere agreat în Consiliul European, să avem acest cadru agreat inclusiv în Parlamentul European și să pornim negocierile ca și o echipă. Nu există o altă abordare fezabilă, nu au existat încercări din partea UE27 de a negocia în alte formate și ultima decizie de acum câteva zile a consfințit acest lucru. UE27 este o uniune solidară care va negocia cu o singură echipă, pe o singură voce și care se va implica total în aceste negocieri. Deci nu vor exista înțelegeri bilaterale, nu vor exista negocieri bilaterale, chiar dacă e posibil ca de partea britanică să se fi dorit așa ceva, de partea noastră nu există această dorință. Mulțumesc pentru această precizare suplimentară. Ați menționat ceva mai devreme în cadrul unui pachet mai larg de integrare a noastră în Uniunea Europeană și această perspectivă încă nefixată de aderare la zona euro. Aveți o estimare, cel puțin tehnică, dacă nu politică, legată de această formă de integrare în proiectul european? Am o evaluare și politică și oarecum tehnică. Evaluarea politică, am spus-o înainte, este obiectiv strategic important al României, aderarea la zona euro.
Din punct de vedere tehnic, România îndeplinește de ceva vreme criteriile de la Maastricht și în acest fel noi am putea să începem construcția unui calendar de aderare, însă lucrurile nu sunt foarte clare între factorii care trebuie să stabilească acest calendar și care trebuie să-l ducă mai departe, în speță guvernul și BNR. Probabil va dura un pic până ce acest nou guvern își înțelege bine rolul în arhitectura statului și începe să evalueze aceste lucruri. Nici părerile specialiștilor nu sunt identice. Sunt unii care s-ar grăbi, care spun că suntem pregătiți și ar fi bine să avem repede un calendar și să înaintăm. Sunt alții care spun că nu suntem chiar așa bine pregătiți, că ar fi bine să avem un calendar, dar care prevede o perioadă mai lungă. Nu vreau să intru acum în aceste chestiuni. În faza în care ne aflăm, cred că este treaba specialiștilor să discute până ajung la un punct de vedere comun. Cert este că e bine să ținem cont și de câteva alte lucruri decât strict acele criterii tehnice. Este bine să evaluăm foarte profund impactul asupra politicii fiscale dacă stabilim un astfel de calendar. Trebuie să evaluăm dacă aderarea la zona euro trebuie să se producă pentru a avea ceea ce se numește o ancoră sau dacă vrem să așteptăm până se stabilizează foarte bine economia României și să aderăm atunci. Deci foarte multe puncte de vedere trebuie armonizate. Cert este că ar fi bine să se înțeleagă guvernul cu Banca Națională ca să înceapă să lucreze pe aceste chestiuni și să înceapă să lucreze pe un calendar. Decizia nu va duce imediat la o aderare la zona euro. Tehnic, e nevoie de mai mulți ani de pregătire și cu cât mai repede ne stabilim obiectivele de etapă, cu atât mai bine. Înțeleg. Aparent mai simplu este aderarea la spațiul Schengen, unde tehnic aproape toată lumea recunoaște că suntem pregătiți, inclusiv instituțiile europene. Din ce cunoașteți, ce țări ni se mai opun încă aderării și ce ar trebui să mai facă România în plus pentru a adera? Vreau să vă spun ceva surprinzător. Singura țară care realmente se opune aderării este România. Prin felul nefericit în care legiferăm, prin felul nefericit în care dăm ordonanțe de urgență, în general prin felul nefericit în care arătăm că nu știm foarte bine ce vrem. Mă refer la Ordonanța 13, la MCV, unde partea vizată prioritar de justiție și-a făcut treaba. Stăm bine. La cealaltă parte care ține de Parlament și de politicieni, mai avem teme de rezolvat și abordări de tip Ordonanța 13, chiar dacă au dispărut, arată multor politicieni europeni că lucrurile în România nu sunt încă stabile în ce privește abordarea față de ce se numește statul de drept. Iar abordările unor politicieni chiar foarte vizibili, cu poziții foarte înalte în stat, care cică ceartă Bruxelles-ul sau ceartă Uniunea Europeană pentru diferite abordări, nu ne fac bine absolut deloc. Dimpotrivă, ele confirmă că în continuare în România avem cam mulți politicieni care n-au înțeles foarte bine cum e cu statul de drept, care sunt valorile fundamentale ale Uniunii Europene și avem încă politicieni care au apucături naționaliste într-un mod negativ spus acum, care au impresia că, în ghilimele, Uniunea Europeană n-are ce se amesteca în treburile noastre interne. Păi dacă n-ar avea, de ce suntem membri acolo? De ce suntem parte dacă nu vrem să se implice? Deci, astfel de
abordări prost înțelese din partea politicienilor de la noi, nu a tuturor, a unora, fac de fapt ca această discuție să se tot prelungească. În rest, din motive tehnice, pot să vă spun că nu se opune nimeni, cum nu s-a opus nimeni din capul locului, însă opoziția politică, ne convine, nu ne convine, a existat și singurul mod de a o elimina este să arătăm că suntem oameni serioși. Și de asta am spus, aici trebuie lucrat. Noi nu avem dușmani în Uniunea Europeană, contrar celor spuse de unii politicieni de la noi. Ba dimpotrivă, avem foarte mulți prieteni și avem foarte mulți care așteaptă cu optimism să reușim să înțelegem cu toții aici la noi cum este cu valorile europene. Personal sunt optimist. Cred că lucrurile merg într-o direcție bună, dar ne-ar fi mult mai ușor fără astfel de ieșiri în decor, cum au fost anumite afirmații din campania electorală și după campania cea nefericită Ordonanță 13 sau recenta ordonanță legată de procedura pe ANCOM. Domnule președinte, ați menționat MCV, Mecanismul de Cooperare și Verificare, un cadou, între ghilimele, acceptat de România încă din primul an al aderării și pe care îl avem în continuare. Sperați, spuneați dumneavoastră cândva, ca la finalul primului dumneavoastră mandat sau mandatului dumneavoastră de acum și a domnului Juncker să înceteze acest MCV. Mai vedeți posibil acest orizont de timp în acest context și credeți că mai avem nevoie de MCV? Este posibil să mergem în continuare pe ceea ce se numește în termeni tehnici phasing out, adică să mergem spre terminarea programului MCV. Chiar în aceste zile avem evaluatori în vizită care verifică cât de mult s-a progresat în acest domeniu, însă discuția revine la exact aceleași chestiuni pe care le-am menționat înainte. Am înțeles. Mai avem foarte puțin timp și sper să avem ocazia să discutăm despre organizarea președinției române. Are ca termen de asemenea 2019, un an important și politic. Brexit s-ar putea să se închidă sub președinția noastră, alegeri europarlamentare, dar și alegeri prezidențiale, domnule președinte, și v-aș fi întrebat în acest context complicat și politic, nu doar tehnic de organizare, cum vă va regăsi pe dumneavoastră ca președinte al României această președinție rotativă gestionată de România? Va fi finalul primului dumneavoastră mandat? Poate va fi și pregătirea începutului celui de-al doilea? Cât de complicat pentru dumneavoastră ca președinte va fi de gestionat această perioadă? Pentru mine nu va fi nici complicat, nici simplu. Este Uniunea Europeană un proiect în care m-am implicat de la început foarte mult. Sunt atașat Uniunii Europene, am spus-o și cred că toată lumea știe, sper că nu este nicio surpriză. Și îmi doresc ca România să facă o figură foarte bună acolo. Personal, să mă implic peste tot unde pot și unde este nevoie ca să fie așa, ca să avem o președinție bună. Încet, încet a înțeles și guvernul că este nevoie de mai mult decât de niște declarații politice pentru a ne pregăti. Reprezentanța noastră de la Bruxelles se pregătește de asemenea pentru această președinție. În ultima vreme am observat că până și Parlamentul este, cel puțin declarativ, pregătit să sprijine pregătirile pentru președinția din 2019. Așadar, dacă ne facem cu toții treaba, nu doar președintele, și guvernul, și Parlamentul, putem să transformăm această președinție nu numai într-un succes birocratic, ci putem să transformăm această președinție într-o oportunitate pentru România. Ar fi pentru prima dată când putem să stabilim noi agenda în anumite zone, când putem să definim anumite priorități ale României și să arătăm că nu doar ne dorim să fim în Uniunea Europeană, să arătăm că și știm ce vrem pentru România
și că avem idei bune, inclusiv pentru întreaga Uniune Europeană. Și ultima întrebare, domnule președinte, dacă îmi permiteți. Peste foarte puțin timp, Jean-Claude Juncker, președintele Comisiei Europene, va fi prezent la București. Aveți o relație specială, aș spune, cu șeful Comisiei Europene. În 2005 ați fost prezent la Luxemburg, așa cum spuneam mai devreme, la semnarea tratatului de aderare, dar în 2007 Luxemburg, condus guvernul din Luxemburg de domnul Juncker, Sibiul, condus de primarul Klaus Iohannis, gestionau acest proiect frumos, capitală culturală europeană. Cu ce ați devenit în 2014 președinte, în timp ce domnul Juncker, iată, ajungea președintele Comisiei Europene în același an? Cu ce mesaj îl întâmpinați pe domnul Juncker, venit, iată, la un dialog cu cetățenii, dar și la un dialog înalt cu oficialii români? Acum, în primul rând, trebuie să știți că președintele Juncker vine la invitația mea, așa că îl aștept cu bucurie. Într-adevăr, avem o relație mai veche și acest lucru cred că este foarte bun pentru demersul nostru de a deveni europeni și mai implicați și mai vizibili. E foarte bună coincidența că s-a reușit organizarea vizitei președintelui Comisiei, a domnului Juncker, în zilele în care serbăm Ziua Europei, zi în care vom sărba, evident, și cei 10 ani de apartenență. Eu cred că va fi o vizită foarte binevenită. Salut faptul că dorește ca, în afară de întâlnirile protocolare, care sunt de la sine înțelese, să aibă și un dialog cu cetățeni, cu ONG-urile. Această vizită nu poate decât să consolideze legătura pe care o au instituțiile din România cu Comisia Europeană și cred că în acest context s-ar putea chiar ca mai mulți cetățeni de la noi să redevină pro-europeni. Vă mulțumesc foarte mult pentru acest mesaj de optimist. Sunt convins că vă referiți la toți cetățenii, și cei cu funcții publice, și cei cu activități de zi cu zi mai puțin importante. Mulțumim foarte mult, domnule președinte. Eu vă mulțumesc. Mulțumim și noastră pentru faptul că ne-ați urmărit și vă invităm să rămâneți pe calea europeană.